Vă prezint un senzor de proximitate pe infraroșii, schemă electronică, circuitul de bază în LM741, iar aici avem un LED emițător infraroșu și un LED receptor în infraroșu. Se poate folosi și o versiune gata împerecheată a celor doi senzori, sau dacă nu, se poate împerechea un senzor de infraroșu și un emițător și un receptor. Aici circuitul imprimat. Am construit și pe versiuni PCB diferite stadii de construcție. Aici este o versiune gata montată. Am început cu o versiune pe stația de lucru. Aici sunt doi senzori. Am conectat un ventilator. Genul acesta de senzor se folosește la uscătoarele de mâini, unde printr-un releu va comanda un ventilator și un element de încălzire, cel care generează aerul fierbinte pentru uscarea mâinilor. Aici vedem senzorul. Versiunea gata montată pe PCB. Se poate stabili din acest semireglabil sensibilitatea de cuplare a releului, și automat și distanța. Să pun așa. Deci o distanță mult mai mare de acționare, până la o distanță foarte apropiată de senzor. Să dăm sensibilitate minimă. Deci nu mai funcționează la distanța asta și trebuie să apropiem mâna foarte aproape de senzori. Contează foarte mult montajul lor, să fie apropiați. Dacă ei sunt îndepărtați, nu acționează cum trebuie. Și aici vedem în elementele gata fabricate, cumpărate direct așa din comerț, senzorii sunt foarte apropiați. Deci senzor emițător în infraroșu, arată ca niște LED-uri transparente, iar LED-urile receptoare culoare închisă. Aici avem senzori gata împerecheați. Și senzorii pe care îi construim singur aici. Sunt doi senzori, iar în jurul lor am pus un tub termic și, încălzindu-l, apropiat cele două LED-uri și formează, să spun, un cuplu emițător-receptor. Aici sunt de 3 mm diametru, acestea sunt de 5 mm diametru. Aici avem un temporizator. Dacă ar fi fără temporizator,
ca și în montajul respectiv, el va cupla în momentul în care apropiem mâna de senzor și va decupla instant la îndepărtarea mâinii din fața senzorilor. Aici, dacă avem și un temporizator, va primi o comandă de la senzor, se va duce în montajul respectiv cu 741, va da o comandă pe releu, va acționa temporizatorul, iar temporizatorul va menține o perioadă de timp stabilită comanda respectivă. În cazul de față, ventilatorul. Dacă n-am avea temporizatorul, el va porni și se va opri foarte repede. Atâta se va menține în activitate ventilatorul, cât ține mâna în fața senzorului. Dar dacă avem temporizatorul, chiar dacă am luat mâna, vedem și acționarea releului, el va funcționa perioada pe care este prestabilit înainte montajul de temporizare. Și bineînțeles că în loc de ventilator putem să folosim altceva. În cazul de față am folosit ventilatorul, am încercat și cu un bec, funcționează la fel, nicio problemă. Singura atenție deosebită este în felul în care vom monta senzorul. Dacă vrem să-l folosim cu un anumit scop, trebuie să avem chiar și un filtru, să-l depărtăm de eventualele emisii infraroșii de la alte aparate și atunci nu o să fie problemă cu această aplicație.